antipartid, pe o caleră de proști cu propria furie și gândul mi-e sprinten în frica erudiției ce mă chinuie, dar rabd mereu același regim în fiecare zi ca ceilalți, un perfid parfum de himnoză pulverizat special spre cei săraci și doar penița mi-e scut în gândul meu atunci când lupt, smulgând un pene spre mormânt din aripi din dorul pânt, conin singur în suspin, conjurat de genocid în coana mea de cer fugind, demon de mult, cu cerul frânt în tăcere așteptând să iasă iadul pe pământ, pomi cu poama lor amară, în armată ca în grop, trăind un geamăt. Doi grădinari, cu nervi cusuți cu fir de smoală, cu esența goală întreacăt, pe furiș, în umbra unui plâns de mame, cu o poftă mare de moarte până în mâna pe arme, plumb, lacrimi, sudoare și scânce de amare, rămân pe nisip purece acoperit cu ființe umane. Abia mai sprijin de gândul meu mizer, strigând cu glasul scas spre cer, vai ce tablou și ce speranță pe catarga târnă greu cu pânze rupte din antreu, și, expresiv, pe covorul meu cu coarne, în decalogul impulsiv, în sinagogă urlu tare să mă vadă cerul trist. Ignoranți, pun bombe în jur și pres pe suflet să tărim ca sfinții, iar lupii înfometați pozează în avatarul lor de animal de casă, răjind cu toți dinții, câștigând controlul în masă prin controlul minții, având la degetul mic o populație mai mare decât două indii, dar eu cu frații mei și cu părinții ne retragem în Tibet să ne ferim mintea de astfel de restricții.